Vă salut, prieteni! Suntem în mijlocul unui veri foarte fierbinți, atunci când, de exemplu, multă lume se gândește la vacanță, chiar își iau vacanța în serios și grijile familiei. Și totodată sunt anumite subiecte la care trebuie să reacționăm. Coaliția pentru Unitate și Bunăstare monitorizează cu multă atenție declarațiile care se fac pe procesul de aderare la Uniunea Europeană. Suntem norocoși că, în sfârșit, după data de 25 iunie 2024, lucrurile stau clare. Uniunea Europeană ne așteaptă în urma unui proces intens de negocieri, atunci când vom încheia toate restanțele din trecut și atunci când ne vom face lecțiile de acasă, care sunt, în primul rând, legate de capacitatea administrativă și de unitatea internă. Cu atât mai ciudate par declarațiile unor oficiali ai Guvernului Republicii Moldova, care promit deja într-un interviu care a apărut zilele trecute că încheierea negocierilor se va întâmpla în anul 2028, deci chiar cu 2 ani mai devreme decât promisiunea politică a partidului aflat la guvernare de a ne vedea în sânul Uniunii Europene. În definitiv, puțină lume și-ar dori ca Republica Moldova să nu atingă un asemenea obiectiv. Doar că ar trebui să ne uităm atent la argumentele care sunt utilizate de către oficiali pentru ca să promoveze un asemenea narativ. Spune doamna Cristina Gerasimov că vorbim despre două avantaje puternice pe care le avem la dispoziția noastră. Unul, că a fost realeasă președinta Comisiei Europene, doamna Ursula von der Leyen, și doi, că în condițiile actuale Uniunea Europeană se va lua decizii pe criterii geopolitice. Din punctul meu de vedere, este o greșeală de mesaj și încerc să explic de ce. Din partea Republicii Moldova, ca stat candidat la aderare, se așteaptă o intensă muncă internă, rezolvarea problemelor din trecut și crearea de capacități, pentru că numai după aceste criterii Uniunea Europeană validează capacitatea statului respectiv de a face față sarcinilor, obligațiilor care se vor cere din partea Republicii Moldova dacă odată vom face parte din Uniunea Europeană. În aceste condiții, mesajul ar trebui, fără îndoială, să nu facă parte dintr-o campanie electorală, dintr-o campanie politică. Pentru că nu asta așteaptă nici partenerii internaționali și nici cetățenii Republicii Moldova. Eu cred că este corect și onest ca cetățenii Republicii Moldova să li se pună la dispoziție optimism pe baza unor estimări realiste a șanselor noastre. Și aceste șanse, fără îndoială, sunt legate doar de situația în care Republica Moldova își îndeplinește temele pentru acasă. Republica Moldova are un deficit enorm de cadre, de competențe, de capacități administrative și de resurse umane. Asta este obstacolul central în îndeplinirea obligațiilor de bază. În al doilea rând, deschiderea și închiderea negocierilor pe cele 35 de capitole nu au însemnat niciodată preluare integrală a condițiilor Uniunii Europene. A însemnat negociere. Iar asta înseamnă definirea foarte clară a interesului național pe domeniul economic, social, politic și așa mai departe. Sunt anumite țări care au intrat în Uniunea Europeană fără ca să accepte anumite condiții care, evident, veneau la pachet cu obligații comunitare. Drept exemplu servește și rezistența Poloniei de a accepta vânzarea pământului către cetățenii europeni, străini. Nici până în acest moment acest lucru nu s-a rezolvat într-o anumită direcție, pentru că Polonia a insistat pe dreptul său de a-și stabili foarte clar liniile roșii. Tot așa, de exemplu, anumite țări au rezistență față de utilizarea produselor modificate genetic și sunt foarte multe alte chestiuni sensibile care se negociază. Asta înseamnă apărarea interesului național. Ceea ce înseamnă că nu argumentele sau rațiunile geopolitice sau afilierea față de un oficial din același partid, dintr-o aceeași familie politică europeană, cum ar fi Ursula von der Leyen, cu pasul, prevalează asupra condițiilor, ci încheierea temelor pentru acasă înseamnă definirea exactă a ceea ce poate fi negociat și alte lucruri care nu pot fi negociate și stabilirea foarte clară a unității interne.
Pentru că doar pe baza consensului intern putem să ajungem la destinație. Al treilea lucru pe care aș vrea să-l atrag atenție este că această dorință de a arunca o proiecție în anul 2028, că atunci încheiem negocierile, ar putea să conducă la o anumită demobilizare a sprijinului cetățenilor. Paradoxal, în ciuda faptului că cetățenii sunt așteptați să sprijine acest curs strategic. Iar în acest context ar trebui să aduc aminte încă o dată despre faptul că Georgia și Ucraina au introdus în Constituțiile lor o prevedere specifică care vorbește despre ireversibilitatea cursului strategic spre Uniunea Europeană. Și ce folos? Pentru că un oligarh pe nume Bidzina Ivanișvili a răsturnat toate lucrurile cu picioarele în sus. În acest moment, Georgia a fost scoasă din procesul de aderare la Uniunea Europeană, nu i s-a recunoscut capacitatea sau calitatea de stat candidat la aderare, tocmai pentru că pe plan intern situația a fost fragilă, iar actorii politici implicați în acest proces au fost imaturi. Deci, până la urmă, nu factorul geopolitic condiționează apropierea noastră de Uniunea Europeană, cât calitatea noastră de a fi într-un consens național și capacitatea noastră de a negocia pe baza resurselor administrative. În sfârșit, ar trebui să atrag atenția și la factorul Taleb. Este un important om de știință, Nassim Taleb, de origine turcă, care a dezvoltat o adevărată teorie asupra lebidelor negre. Astea sunt fenomene pe care nu le poți prezice cu mijloace convenționale. Adică sunt lucruri care se întâmplă fără ca cineva să aibă o predicție sau un forecast asupra acestor procese. Noi locuim într-o regiune care este plină de lebede negre, pentru că s-ar putea ca nimeni să nu știe în acest moment cu ce se va termina războiul de agresiune rus împotriva Ucrainei. În aceste condiții să planifici sau să proiectezi pe anul 2028, că atunci se termină negocierile, asta ar însemna un mesaj neclar din partea autorităților și mai ales din partea negociatorului șef. Mesajul care trebuie să fie ascultat cu multă atenție este că efortul intern se cere de dublat, capacitatea administrativă trebuie construită și rezultatul acestui proces nu depinde de mesianismul unor personaje politice din Republica Moldova sau din afara Republicii Moldova, ci depinde doar de capacitatea noastră de a ne comporta ca cetățeni europeni. Instituțiile noastre pot fi adaptate la rigorile și criteriile de funcționare europeană, iar statul Republica Moldova nu trece prin niște noi crize puternice care să reducă la zero efortul care s-a făcut până în acest moment. Și vreau să spun că procesul de integrare europeană n-a început în 2022 și nici în 2024. A început cu cel puțin 15 ani în urmă, atunci când cetățenii pentru prima dată au început să redescopere sau să descopere identitatea europeană și afilierea cu spațiul comunitar european. Noi vrem să ajungem acolo pe baza unor estimări corecte a șanselor noastre și a sarcinilor care stau în fața tuturor, a cetățenilor. Să ne știm de bine!